Ichio la început începe puțin asemănător ca și Ikkyo. Când mă prinzi, prima mișcare din Ikkyo asta, așa. Și la Uzushio este asemănător, după primul Tenkan, ies aici puțin din drumul agresorului și apoi trec sub mâna lui și arunc. Adică, încă o dată. Tenkan. Aici, deschid puțin. Aici mă protejez puțin când trec cu mâna. Trec, țac. Și există discuții care picior ar trebui să fie în față. De fapt, nu joacă un mare rol. Este posibil și așa și așa. Dacă las piciorul, dacă las genunchiul acesta în față, aruncarea o să meargă mai mult în față. Dacă îl retrag aruncând, o să fie mai verticală. Și drumul lui e mai scurt.